Niciodată România nu a avut atâtea resurse pentru transport. 6,8 miliarde de euro din politica de coeziune a Uniunii Europene în actuala perioadă de programare. Și totuși, populația și mediul de afaceri nu simt încă beneficiile în conectivitate și mobilitate. Contractăm rapid, cheltuim lent și nu la fel pe toate modurile de transport. Supracontractarea de 300% asigură absorbția, dar ascunde și întârzierile și cu ce costuri. Capacitatea administrativă a fost mereu vinovatul de serviciu. Dar problema mai adâncă e cum definim rolurile, răspunderea și performanța. Când performanța înseamnă doar kilometri construiți, cine mai răspunde de viteza comercială pe calea ferată, astăzi sub 15 km pe oră? Fondurile au fost bine corelate. Dar investițiile fragmentate și responsabilitatea difuză fac ca rezultatele să se piardă pe teren. Putem finanța portofolii de proiecte cu obiective cheie de conectivitate. Un portofoliu care leagă multimodal Constanța de Ungaria, cap la cap, valorează mai mult decât poate mai mulți kilometri de infrastructură, dar cu goluri din loc în loc. Nu mai vorbim doar despre kilometri de autostradă sau cale ferată, vorbim despre un ecosistem durabil, bazat pe tehnologii și inovare. Un sistem viu în care instituțiile, operatorii, cercetarea și mediul academic se adaptează împreună. Aici începe discuția de astăzi.